Mai fă puțin, Carla, acum. Mai un pic mai trebuie să ți. Hai, mai fă. Așa. Mi-ai făcut și buzele? Da. Mi-ai făcut și buzele puțin. Și tale. Uai, frumos, frate. Bravo. Mergeți undeva? Da. La Geburtstag party? Da. La cine? La cine mergeți? La Magdalena? Ja. Face chef? Ja. Ist 6 Jahre alt. 6 Jahre alt, Magdalena, ok. Și tu te-ai făcut cu ruj. Te-ai pregătit de chef? Da. Și l-ai făcut și pe bebe frumos? Da. Foarte frumos. Super le-ai făcut, tati. Bravo. Ganz schön. Ganz schön, da. Sehr frumos. Foarte. Și pe cap. Foarte frumos le-ai făcut. Bravo, Carla. Super.